Bună, eu sunt George și azi o să vă mai facem din casa care am făcut-o, aceea roz. Așa, să punem mai în față. Punem pam, pam. Să punem, nu. Aici o să facem niște geamuri. Iată că am făcut-o. Stai că mă pun. Este sora mea mai mică. V-am spus în episodul care l-am făcut. Asta am uitat să vă spun, este episodul al treilea. Că v-am făcut unul cu piramida și o casă care intri prin ea. Cu un tablou. Acum să luăm de aici. Să facem așa. Că trebuie să spargem peretele ăla. Că am greșit. Nu. Așa. Acum să continuăm așa. Acum să spargem peretele. N-avem ce să facem. Că facem casa mai lungă. Stați. Am făcut aici. A început ploaia, trebuie să facem mai repede. Dar o să continuăm așa pe ploaie. Mai avem un pic, facem acoperișul, după aia mă duc să mănânc eu și filmăm după aia. What? Asta să luăm partea asta. Numită. Și nu mă știu cum făceam eu un bec. Aici facem după ce mănânc eu. Acum vă arăt cum să face șifonierul. Luăm niște ușoare. Să deschidă toate ușile. Și unde este butonul? Unde butonul? Și-am rămas așa. Punem aici unde asta și punem butonul. Apăsăm. Intră la pușcărie oameni. Și nu mai este pe aici.
Așa. Și să punem din nou așa, că eu am intrat acolo. Și unde? Și asta a fost. Stați să vă arăt pușcăria, unde să punem șifonierul. Știm că este clar unde este aia problemă. Stați, aici o să punem șifonierul. Aici este pușcăria. Unde este o... A fugit oamenii. Fugit toți oamenii? Nu cred. Toți oamenii au fugit de la pușcărie. Unde fugim? Aici. Căpunat. Și să vă arăt că mai am niște oameni. Și de aici a fugit? Cine l-a deschis? Nu cred. Stați așa. Să facem un șifonier. Voi vă faceți o pușcărie de-a voastră, de care vreți. Și eu mă duc unde e locul ăsta mai mare. Și facem un șifonier. Cum v-am arătat. Puneți, stați. Puneți o ușă așa. Una așa. Una așa. Nu mai merge? Așa. Uite eu. Și stați să vă spun și am făcut și punem. Punem butonul și intră oameni. Stați să punem un buton. Unde stau?